știu ce aș putea spune. Cam mai tehnic. Sunt cioplitor în lemn. Fac în special linguri cu simboluri cu coadă. Lucrez mai ales în lemn de cireș pentru că are o fibră mai plăcută și mai rezistent. Pe lângă lingură, mai rar lucrez și icoane, cruci de perete, cruciulițe de purtat la gât, blidare mai mici, în special obiecte de lemn mai mici, pentru că am un atelier mai mic și sunt condiționat de spațiu. Mulțumim. Ce